Salut, omule! Eu sunt Dr. Mihail și astăzi vorbim despre lapte. Laptele e un subiect controversat, pentru că mereu o să întâlnim oameni care o să zică că laptele este sănătos, că întărește oasele, că e plin de nutrienți și că este bun din vedere nutritiv. Și o să întâlnim oameni care o să ne spună că laptele provoacă inflamație în corp, că nu este sănătos, că ne crește riscul apariției anumitor cancere în corp și că laptele provoacă această secreție exagerată de mucus. Pe lângă asta o să întâlnim oameni care o să ne zică că e complet nenatural să bem lapte pentru că suntem singurele mamifere care în viața de adult, nu-i așa, consumă laptele. Nici leul nu consumă lapte, nici pisicile nu consumă lapte, nici girafa nu consumă lapte din momentul în care au ajuns adulți. O să abordăm fiecare din aceste subiecte, iar eu îmi doresc ca acest material să rămână un material de referință pentru tine în ceea ce înseamnă laptele, pentru că o să vorbim bazat pe studii științifice și pe un raționament științific. Pe lângă asta, o să înțelegem și mecanismele fiziologice prin care laptele poate acționa pozitiv sau negativ în corpul nostru și în final tu o să decizi dacă laptele este bun pentru tine sau nu pe baza acestor informații pragmatice, concrete, științifice. Materialul de astăzi o să fie un pic mai lung, așa că poți să te duci în descrierea materialului exact la capitolul care te interesează, dar astăzi o să vorbim despre faptul că suntem singurele mamifere care mănâncă lapte, care consumă lapte. O să vorbim despre secreția de mucus în exces. O să vorbim despre proprietățile nutritive ale laptelui. O să vorbim despre lactoză și e important să înțelegem ce este lactoza și cum se metabolizează ca să ajungem la intoleranța la lactoză și tipurile de intoleranță la lactoză. O să vorbim despre efectele adverse ale laptelui care există și o să vă arăt studii științifice pe care le găsiți în descrierea acestui material, meta-analize, practic niște meta-analize mari, care în sumat au analizat sute de mii de oameni pe parcursul a zeci de ani și au scos în evidență rezultate robuste, corecte în ceea ce privește efectele laptelui asupra corpului uman. Hai să începem cu primul subiect și vorbim despre faptul că suntem singurele animale care mâncăm lapte. Sau singurele mamifere, nu e așa, pentru că mamiferele produc lapte, suntem singurele mamifere care în viața de adult continuă să mănânce lapte. În același fel aș putea să spun că suntem singurele mamifere care își construiesc case. Suntem singurele mamifere care avem telefon mobil. Suntem singurele mamifere care comunică în modul acesta ciudat, nu e așa, complet nenatural și se uită la YouTube. Dar e un mod aparent nenatural de a transmite informația, pentru că o girafă nu se uită la YouTube. O girafă se va întâlni cu cealaltă girafă față în față și își vor comunica informațiile, ori noi avem YouTube, avem internet, noi suntem singurele mamifere care își gătesc mâncarea, care își fac o friptură, de exemplu. Suntem singure mamifere care congelează mâncarea sau o lasă în frigider pentru a o prezerva pentru mai mult timp. În principiu ați înțeles ideea, suntem singure mamifere care facem 99,9% din lucrurile pe care alte mamifere nu le fac pentru că inteligența noastră ne ajută să evoluăm în acest fel. Astfel, din punct de vedere istoric, în urmă cu 11.000 de ani, noi ne-am dat seama că putem să domesticim animale și să ne folosim de ele pentru a produce ouă, pentru a produce lapte, produse din lactate, brânză, cașcaval și produse în general de proveniență animală. Și asta a fost, din punct de vedere istoric, un avantaj. S-a dovedit că triburile sau satele sau așezările umane care aveau animale sau care au învățat să domesticească animale și să se folosească de produse de origine animală au avut un net avantaj față de alte, să zic, popoare sau așezări de oameni care nu le-au avut. S-au dezvoltat mai repede, au fost mai puternici, au fost mai rezistenți la tot felul de probleme pe care le-au avut și astfel au reușit să domine lumea, inclusiv prin acces la alimente cum este laptele. Deci, faptul că suntem singurele animale care mănâncă lapte nu cred că este un lucru nenatural, pentru că nu cred că ne putem compara cu nicio altă specie de animale și cu niciun alt mamifer ca și inteligență și putere de a folosi aceste instrumente în avantajul nostru. Acum că am stabilit că este absolut natural să mâncăm lapte, la fel de natural cum este să ne uităm pe YouTube, de exemplu, hai să vorbim despre secreția de mucus. Pentru că, de fapt, am căutat. Și nu există dovezi că laptele poate cauza această secreție excesivă de mucus. Există, de fapt, dovezi care arată că laptele poate ajuta la reducerea secreției de mucus pentru că laptele este bogat în acizi grași omega-3, de care noi ducem foarte mare lipsă, care sunt antiinflamatori. Acum, noi, de exemplu, mâncăm foarte mult ulei din tot felul de semințe, ulei de floarea soarelui, de exemplu, care este bogat în acizi grași omega-6. Și noi trebuie să avem o
un raport apropiat între omega-3 și omega-6, care este foarte dezechilibrat în zilele astea, pentru că mâncăm într-adevăr foarte mult ulei de floarea soarelui și îl folosim în foarte multe produse procesate. Asta duce la acest dezechilibru între omega-3 și omega-6, care într-adevăr este proinflamator în acest dezechilibru și care ne face rău. Laptele contrabalansează acest dezechilibru, aducând mai mult omega-3. De fapt, anecdotic știm că bunica, când răceam, ne dădea lapte cald și cu un pic de miere și un pic de unt, poate. Și ne aducem aminte că atunci când consumam acest lapte cald, din contra, inflamația din gât cauzată de acea viroză, acea răceală, era redusă, o simțeam mai puțin, nu ne mai durea atât de tare. Astfel, din nou, nu există studii care să spună că laptele este concret antiinflamator, dar vă pot spune din propria mea experiență și probabil că și voi aveți astfel de experiențe, când laptele reducea considerabil congestia aceasta faringiană și simptomele răcelilor și ele sunt descrise, într-adevăr anecdotic, nu sunt studii mari, dar anecdotic sunt descrise aceste efecte din contra antiinflamatorii. Acum, dacă tot vorbim despre studii, cele mai interesante mi se par cele scrise de profesorul Pinnock, o să le găsiți jos în descriere, care a făcut 2 studii. În primul rând, a făcut un studiu în care a selectat oameni și i-a chestionat înainte de studiu și a întrebat dacă ei cred că laptele provoacă o secreție exagerată de mucus. După care le-a dat să bea lapte și i-a întrebat dacă au avut o secreție exagerată de mucus și i-a și controlat. La control nu au avut o secreție exagerată de mucus. În schimb, cei care credeau în acest mit, îl putem denumi categoric un mit, cei care credeau în acest mit au raportat, au spus că li se pare că au o secreție exagerată de mucus după ce au consumat lapte. De fapt, ceea ce a presupus el în acest studiu este că această senzație e datorată texturii laptelui care lasă ca un înveliș pe mucoasele noastre, dar care în niciun caz nu provoacă această, să zic, secreție exagerată de mucus. Al doilea studiu făcut de același profesor este și mai interesant pentru că a luat 2 grupe de oameni și un studiu dublu orb în care le-a dat să bea fie lapte de vacă, fie lapte de soia și cele 2 băuturi au fost procesate în așa fel încât să aibă același gust, aceeași miros, aceeași consistență. Iar cei care credeau că beau lapte de vacă, cu toate că au băut lapte de soia, și cei care în special credeau în acest mit au raportat din nou simptome de secreție exagerată de mucus, cu toate că la analize această secreție nu a fost văzută și nu a fost demonstrată. Deci asta ne demonstrează că simplul fapt că noi credem într-un mit și credem că un aliment ne face rău din cauza diferitor tentative de a demoniza anumite alimente, noi ne inducem singur un efect nocebo, care este opusul efectului placebo și practic noi nu secretăm mai mult mucus din această cauză, ci credem că acel aliment ne face rău și credem că simțim un mucus care nu există. Ca și concluzie, nu există nicio dovadă științifică care să ne indice că acest consum de lapte are orice efect asupra secreției de mucus. Există însă date care ne spun că acest lucru se poate întâmpla la pacienții asmatici. Pacienții asmatici, din mecanisme proinflamatorii care apar la nivelul bronhiilor lor, pot într-adevăr să aibă un exces al secreției de mucus pe care îl au deja din cauza bolii. Acest lucru într-adevăr s-a raportat, dar la populația generală, la populația sănătoasă, la oameni non-asmatici nu există nicio dovadă și nicio observație de secreție exagerată sau orice fel de secreție accelerată de mucus față de cei care nu consumă lapte. Acum hai să vorbim despre lapte din punct de vedere nutritiv. După cum vedem în acest tabel, laptele ne aduce foarte multe beneficii. Dacă stăm și ne gândim, este un singur pahar, este o băutură care aduce procentaje mari din dozele zilnice recomandate din anumite vitamine și minerale. Vorbim de aproape o treime din doza zilnică recomandată de calciu, 3% folat, 7% magneziu, 24% fosfor, 10% potasiu, vitamina A, vitamina B12, 12 și 18%, zinc, 11% un singur pahar de lapte și până la 16% din doza zilnică recomandată de proteine. Pe lângă asta, laptele conține și fier, seleniu, vitamina B6, vitamina E, vitamina K, niacin, tiamin, riboflavin. Deci este în final o băutură cu o încărcătură nutritivă foarte mare. Acum întrebarea e dacă într-adevăr ai nevoie de această băutură și
Răspunsul depinde în funcție de cine întreabă. Dacă poți să ai o dietă super echilibrată în care să mănânci de toate, și fructe, și legume, și carne, și pește, nuci, semințe, ciuperci, atunci e probabil să-ți obții toate aceste, să zic, toți acești micronutrienți din alimentația ta echilibrată. Dacă însă nu poți să ai o alimentație atât de echilibrată, atunci este probabil ca laptele să fie chiar un aliment esențial pentru tine care să-ți aducă și calciu, și magneziu, și potasiu, și zinc, și proteine. Și mergem mai departe și vedem aici următorul tabel și vedem concentrația de macronutrienți din lapte. Când vorbim de micronutrienți, vorbim despre vitamine și minerale. Când vorbim de macronutrienți, vorbim despre proteine, grăsimi și carbohidrați. Și vedem că 100 de grame de lapte au 3,5% proteine, 3,9% grăsimi și 5% carbohidrați, adică zaharuri. Ceea ce, din nou, este un procentaj foarte echilibrat de procentajul, să zic, recomandat de macronutrienți pe care noi trebuie să-l consumăm într-o zi. Și vă aduc aminte, o mare parte din grăsimile pe care le găsim în lapte sunt grăsimi sănătoase. Nu văd niciun motiv pentru care cineva și-ar mai cumpăra în ziua de astăzi lapte fără grăsime. Laptele fără grăsime nu te ajută să slăbești, el într-adevăr este mai puțin caloric, dar grăsimile alea sunt fix alea care împiedică carbohidrații să se digere și să absoarbă rapid, ceea ce îți poate da, după cum știți, dacă urmăriți acest canal, un spike de glicemie urmat de un spike de insulină, o hipoglicemie și senzație de foame foarte rapid după ce ați mâncat. Deci nu vă recomand sub nicio formă să consumați lapte fără grăsime sau low fat, ci să luați acel lapte, de regulă pachetul roșu de lapte care are grăsime, multe grăsimi sănătoase, omega-3, cum am vorbit mai devreme. Mergem mai departe și vorbim despre lactoză, pentru că în final cred că la asta se rezumă toată această polemică și toată această discuție în care unii oameni consideră că laptele nu este sănătos și e posibil să fie adevărat pentru ei. Lactoza este practic un dizaharid format din două zaharuri, glucoză și galactoză, și ele sunt unite. Și în forma asta unită, corpul nostru nu știe să le absoarbă. Ele au nevoie de o enzimă care vine și taie această lactoză și enzima pentru lactoză se cheamă lactază. Lactaza asta este o foarfecă care vine și taie legătura între glucoză și galactoză, le desparte și cele două se absorb în tractul intestinal, în intestine. Ulterior, galactoza este transformată în ficat, în glucoză și asta ne dă energie. Acum, asta o să ne facă să înțelegem ce este intoleranța la lactoză. Intoleranța la lactoză nu înseamnă alergie la lactoză, ci este pur și simplu incapacitatea corpului nostru de a digera o cantitate anumită de lactoză. Și aici există mai multe tipuri de intoleranță la care o să ajungem în curând, dar în principiu ceea ce se întâmplă, pentru că, cum am zis la început, am inventat acest lucru, am reușit să adăpostim animale și să domesticim animale în urmă cu 11.000 de ani, asta înseamnă că pe parcursul întregii noastre evoluții ca specie, ca Homo sapiens, această genă care codifică secreția de lactază, secreția acestei enzime care digeră carbohidratul din lapte, această genă n-a fost importantă pentru supraviețuirea noastră. În mare, acum 100.000 de ani, dacă în viața de adult nu mai puteai să digeri lactoză, nu era un criteriu de supraviețuire pentru tine, pentru că nu aveai acces la lapte. Acum însă avem acces la lapte, dar din punct de vedere genetic, o mare parte dintre noi avem o oarecare intoleranță la lactoză și anume statistic între 65 și 70% din populația lumii are o oarecare intoleranță la lactoză și trebuie să înțelegem ce înseamnă această oarecare intoleranță la lactoză. Asta înseamnă că corpul nostru nu mai e în stare să producă atâta lactază, adică enzimă care digeră lactoza, cât să digere, de exemplu, 1 litru de lapte. Ce se întâmplă când ești intolerant la lactoză? Asta înseamnă că dacă tu bei o cantitate de lapte mai mare decât poți să digeri, o parte din acea lactoză, din acel zahăr din lapte, nu este digerat de propriile tale enzime, pentru că nu mai e lactază și va rămâne în tractul intestinal. Asta înseamnă că el o să fie pus la dispoziția bacteriilor din tractul intestinal pentru digestie. Deci tu nu mai digeri la acea lactoză, ci bacteriile din tractul tău intestinal le digeră și asta poate să ducă la balonare, la crampe, la tot felul de indigestii, chiar și la diaree, la deshidratare în cazuri severe. Întrebarea însă este cât de intolerant ești la lactoză și pentru asta există un test. În principiu,
Sunt două teste pe care le putem face. Există testare genetică care îți găsește anumite gene care indică faptul că ai putea fi intolerant la lactoză și există testul hidrogenului sau testul de hidrogen. Asta înseamnă că tu mergi la doctor, te programezi la această testare, ea este un pic mai de durată, adică durează câteva ore față de testarea genetică care durează doar cât se recoltează sânge. Și practic tu te duci la doctor, înainte de asta doctorul îți dă indicații clare, spune dacă trebuie să mănânci înainte de asta, nu trebuie să mănânci de regulă, nu trebuie să mănânci înainte de acest test, să te duci pe stomacul gol și el o să-ți dea să bei, o să-ți dea un praf care este lactoză pură pe care îl dizolvă în apă sau într-o sticlă de apă, într-un pahar de apă și tu bei practic acea lactoză în cantitate mare, după care te întorci la acel medic la 30 de minute, o oră, 3 ore și sufli într-un aparat. Iar aparatul acela indică concentrația de hidrogen pe care tu o expectorezi. În ideea în care dacă tu ai oarecare intoleranță la lactoză, acea lactoză o să fie digerată de propriile tale bacterii, în urma cărei digestii va rezulta acest hidrogen pe care aparatul o să-l simtă. Și aici contează valoarea, pentru că medicul cu experiența lui clinică o să-ți poată spune valoarea a ceea ce indică în privința intoleranței tale. O să-ți poată spune dacă ești sever intolerant la lactoză, dacă ai o intoleranță medie sau o intoleranță ușoară. De regulă, oamenii care au intoleranță la lactoză pot consuma până la 150 de ml de lapte. Și asta mi se pare o informație foarte importantă, pentru că poate nu consumi lapte în fiecare zi, dar îți place să bei acel cafe latte sau vrei să bei un cappuccino. Și asta înseamnă că chiar și cu intoleranță la lactoză, tu poți să bei un cappuccino fără să ai probleme. Poate poți să bei și al doilea cappuccino în 2 ore. Dar poate dacă bei 4 cappuccino unul după altul, atunci o să ai anumite manifestări clinice, cum ar fi balonare, crampe intestinale sau diaree. Deci, ca să recapitulăm, intoleranța la lactoză presupune incapacitatea corpului tău de a digera o anumită cantitate de lactoză din lapte per se. E foarte important să simți dacă aceste simptome apar, dacă nu-ți faci acest test, să simți dacă aceste simptome apar la un pahar de lapte sau la 2 pahare de lapte sau la 3 pahare de lapte și atunci când simptomele apar să-ți dai seama că ți-ai depășit doza zilnică de lapte pe care corpul tău e capabil să o digere și totuși dacă ai aceste simptome des, e bine să-ți faci acest test, să vezi cât de intolerant ești la lactoză și asta să indice practic dacă poți să bei lapte sau ce cantitate de lapte poți să bei. Există există mai multe tipuri de intoleranță la lactoză, noi să numim doar 3. Există intoleranță primară la lactoză, este cea mai comună și este fix ce am descris eu mai devreme, faptul că al nostru corp nu mai produce această lactază în cantitatea în care avem nevoie ca să digerăm 1 litru de lapte, iar această incapacitate de a produce lactază este variabilă de la individ la individ dacă ai intoleranță la lactoză. Și este o intoleranță secundară la lactoză care apare în urma unei boli inflamatorii intestinale. De exemplu, dacă ai o boală Crohn sau dacă ai orice altă boală, să zic, acută inflamatorie, atunci celulele din mucoasa ta intestinală care produc această lactază nu mai funcționează pentru o perioadă și nu produc această lactază care are rolul de a digera lactoza. Deci dacă te-ai stricat la stomac sau dacă ai o boală inflamatorie intestinală de care știi, e posibil că atunci să capeți și o intoleranță secundară la lactoză care se remite în momentul în care tu îți controlezi boala primară. Și există intoleranță congenitală la lactoză, ea este rară, se întâlnește în cazul bebelușilor și este foarte periculoasă, cu precădere atunci când nu este observată, când părinții nu-și dau seama că au de-a face cu o intoleranță congenitală la lactoză, copilul acela nu are deloc lactază, nu are deloc enzima care digeră acest carbohidrat din lapte, indiferent dacă este vorba de lapte praf sau dacă laptele provine de la mamă, dacă mama lăptează și dacă nu observăm acest lucru la timp, el poate fi chiar fatal pentru bebeluș pentru că poate să ducă la o diaree acută, la deshidratare și chiar și la deces. Ok, acum hai să mergem mai departe și să vorbim despre efectele adverse ale laptelui și să zic, cel mai studiat și dovedit efect advers este exacerbarea acneei. Atenție, acneea nu apare de la lapte per se, ci la adolescenți care sunt predispuși la acnee sau care au acnee s-a dovedit că acest consum de lapte, în special low fat, cu puțină grăsime, exacerbează în anumite studii acneea de la 24 până la 30%, practic simptomele și gravitatea acneei de pe față. E foarte important de înțeles din nou că laptele nu duce la acnee, dar conține anumite, conține anumiți produși care
pot exacerba această inflamație de pe față și presupunerea în aceste studii este că e vorba despre proteinele din lapte, cazeina și proteinele din zări de lapte sunt cele care e posibil să fie cumva modulatoare, inflamatoare în această direcție a acneei. Deci, există efecte adverse, exacerbarea acneei la adolescenți care au acnee. Dacă ești adolescent și ai acnee, ai putea să nu mai mănânci lactate o perioadă și să încerci din nou să mănânci lactate atunci când îți dispare acnea. Există voci care spun că există hormoni în lapte. Într-adevăr, există foarte mici urme de hormoni. Dar dacă vreți să facem o comparație, ca să obții nivelul de hormoni pe care îl găsești într-o pilulă de hormoni, fie ea o pastilă contraceptivă sau fie o substituție hormonală pentru tiroidă sau un antiinflamator steroidian, ca să atingi concentrația de hormoni dintr-o pastilă, trebuie să bei undeva la 5.000 de litri de lapte. Și chiar dacă ai putea să bei 5.000 de litri de lapte, cea mai mare parte din acei hormoni o să fie digerați în stomacul tău. Asta este motivul pentru care pilulele de regulă au un înveliș deasupra. Pilulele acelea albastre au un înveliș care este gastrorezistent. Acela rezistă în stomac și este digerat de enzime speciale din intestin. El trece prin stomac tocmai ca să nu fie distrus medicamentul în stomac. Deci, chiar dacă există cele mai mici urme de hormoni în lapte, acele urme de hormoni sunt mult prea puține ca să aibă orice efect și oricum sunt distruse de aciditatea gastrică. Acum, dacă vreți să numim cel mai nasol efect advers al laptelui, acesta este poluarea. Pentru că, în principiu, laptele este obținut în ferme, unde animalele sunt maltratate, sunt chinuite, sunt, practic, cuplate la niște aparate care sug laptele respectiv din ele și pentru care ele nu mai produc lapte, sunt duse la abator și sacrificate pentru carne. Și pentru a întreține acele animale și pentru a le hrăni cu atâtea cereale, noi practic poluăm planeta mai mult decât o poluează toate avioanele care zboară în același timp acum în lume. Deci poluarea doar pentru producția de lapte este mai mare decât toată poluarea pe care avem practic dată de avioane. Ăsta e un motiv foarte bun să căutăm soluții, să înlocuim acest lapte și există deja anumite laboratoare care au reușit să creeze o simulare genetică a laptelui care e creat în laborator fără să ai nevoie de atâtea vaci care să fie mulțe și care să ne dea lapte. Ăsta este un motiv etic, să zic, bun pentru care ai putea să renunți la lapte, dar nu secreția de mucus și nu faptul că ar fi nenatural să bem lapte. Mai mult decât atât, dacă ești norocos și stai undeva la țară sau ai undeva lângă tine un vecin care are o vacă pe care o îngrijește, o vacă care mănâncă fân, mănâncă iarbă de pe câmp, care trăiește fericită, ăla este cel mai bun lapte pe care poți să-l obții. Și dacă ești sigur de calitatea lui, dacă ești sigur că acea vacă este bine tratată și acel lapte este foarte igienic procurat, atunci laptele proaspăt nepasteurizat are și mai multe beneficii pentru sănătate decât laptele pasteurizat pe care îl găsim în comerț. Și acum vreau să merg la studii. Cum am zis, am selectat niște meta-analize care în sumat au analizat sute de mii de oameni pe parcursul a zeci de ani și datele sunt toate robuste și sunt absolut toate în aceeași direcție. O să las aceste studii jos în descriere, puteți să studiați acele linkuri. Într-adevăr, anumite studii au conflicte de interes pentru că persoanele care au scris sau o parte din membrii, să zic, care au scris unele din aceste articole fac parte din boarduri internaționale de producție de lapte, din industria lactatelor și așa mai departe. Alte studii sunt complet, să zic, curate și fără niciun fel de conflict de interes. Ideea este că și prima categorie de studii și a doua categorie de studii toate indică în aceeași direcție. Primul studiu pe care vreau să-l citesc și mi se pare că le conturează toate concluziile celorlaltor studii și e cred că cel mai mare dintre toate astea pe care vreau să vi le arăt și are peste 100 de articole în bibliografie pe care le citează, spune în felul următor. Cele mai recente dovezi sugerează că consumul de lapte și produse lactate este asociat cu un risc redus de obezitate la copii. La adulți, consumul de produse lactate a fost demonstrat că îmbunătățește compoziția corpului și facilitează pierderea în greutate în timpul restricției de energie, adică atunci când vrei să slăbești. În plus, consumul de lapte și produse lactate a fost asociat cu un risc neutru sau redus de
diabet zaharat de tip 2 și un risc redus de boli cardiovasculare, în special de accident vascular cerebral. În plus, dovezi sugerează că un efect benefic al consumului de lapte și produse lactate asupra densității minerale osoase, dar fără o asociere cu riscul de fractură osoasă. Adică laptele îți îmbunătățește densitatea osoasă, dar nu există o asociere negativă sau pozitivă cu fractura. Adică, indiferent dacă bei sau nu lapte, o să faci fractură în aceeași măsură. Printre cancere, consumul de lapte și produse lactate a fost invers proporțional cu cancerul colorectal, adică invers proporțional cei care beau lapte, cu cât bei mai mult lapte, cu atât ai risc mai mic de a face cancer colorectal. Cancerul vizicii urinare, cancerul gastric și cancerul de sân și nu a fost asociat cu riscul de cancer pancreatic, cancer ovarian sau cancer pulmonar, în timp ce dovezi pentru riscul de cancer de prostată au fost inconsistente. Există într-adevăr studii vechi care arată o asociere între consumul de lapte și cancer de prostată, dar acele studii au fost demontate în timp pentru vicii de procedură și pentru un mod greșit de a calcula statistica din studiile respective, deci datele au fost inconsistente. În final, consumul de lapte și produse lactate nu a fost asociat cu mortalitatea generală. Băuturile pe bază de plante îmbogățite cu calciu au fost incluse ca alternativă la produse lactate în recomandările nutriționale din mai multe țări. Cu toate astea, din punct de vedere nutrițional, laptele de vacă și băuturile pe bază de plante sunt alimente complet diferite, corect, iar o concluzie bazată pe dovezi privind valoarea nutritivă a băuturilor pe bază de plante necesită mai multe studii la oameni. Într-adevăr, necesită studii, dar cred că putem înlocui cu succes, dacă vrem să nu bem lapte, putem să consumăm cu succes lapte de soia, care este cel mai apropiat ca și compoziție cu laptele de vacă, dar care și acela este fortificat și este îmbogățit cu tot felul de alte vitamine și minerale pentru a avea, practic, aceleași valori și până la urmă, în momentul de față, nu știm dacă aceste alternative sunt benefice într-adevăr oamenilor, pentru că nu avem studii. Posibil să fie, intuiția mea îmi spune că probabil sunt, dar we don't know yet. Ok, următorul studiu analizează riscul de a face cancer de prostată, de sân sau de colon și nu vede nicio asociere între consumul de lapte și acestea. Găsiți aceste studii jos în descriere. Avem meta-analize care ne arată o reducere în riscul de a face cancer de vezică urinară, o reducere a riscului de a face cancer de sân la băuturii de lapte, la fel și cancer de stomac și cancer de colon. Alte beneficii pe care le găsim în studii sunt acest control al apetitului. Oamenii care beau lapte practic au un aport de macronutrienți foarte echilibrat, asta este bănuiala mea, și atunci când ai un aport echilibrat de macronutrienți și de micronutrienți esențiali, corpul tău își dă seama că ai mâncat ceva calitativ și nu-ți mai este foame. În schimb, dacă mănânci ceva foarte procesat, mănânci niște chipsuri, tu doar îți umpli burta cu materie primă, dar care nu este nutritivă, iar corpul spune, stai, n-am primit acea cantitate de zinc și îți face, practic îți creează o și mai mare foame. Există date care ne arată că laptele ne ajută în dezvoltarea oaselor, în creșterea densității oaselor, ajută în prevenția diabetului de tip 2 și a sănătății inimii, pentru că laptele e bogat în colesterol bun, HDL și potasiu. În concluzie, laptele este un aliment care poate fi esențial pentru tine dacă nu ai acces la alte alimente nutritive, dar nu trebuie neapărat să-l bei ca să fii sănătos. Cu toate astea, laptele nu provoacă cancer, laptele nu provoacă inflamație în corp, ce puțin asta spun toate studiile pe care le-am găsit. Laptele nu provoacă acest exces de mucus despre care se vorbește și are chiar efect protectiv dacă vorbim despre diabet, despre boli cardiovasculare și despre tot felul de cancere. Pe de altă parte, laptele are un efect negativ asupra planetei și probabil că în timp va trebui să virăm și să regândim toată această producție de lapte, astfel încât noi să putem să ne bucurăm de o băutură super nutritivă și super hrănitoare și în același timp să nu facem rău animalelor și planetei. Dacă ai întrebări, te rog să le lași jos în comentarii. Dacă ai alte păreri sau dacă ai o altă experiență cu laptele sau alte sfaturi, lasă-le jos în comentarii. Dacă ai niște, să zic, date științifice care să susțină punctul de vedere, este cu atât mai bine, lasă-le și pe acelea jos și nu o spun ca să te provoc, ci o spun pur și simplu pentru că vreau și eu să învăț. Dacă găsești orice informație despre această secreție de mucus în exces, aștept să mi-o trimiți, să mi-o lași jos în comentarii și să vorbim despre ea. Până atunci, aveți grijă de voi și faceți alegeri corecte și noi ne vedem cu altă ocazie. Pe curând!